Extractul gemoderivat bio din coacăz negru în concentrație de 10:1 este un aliat natural pentru sănătatea ta. Puternic antiinflamator pentru articulații, piele, digestiv, urinar și sistemul circulator. Facilitează eliminarea acidului uric, ureei și clorurilor. Antidiareic eficient, vasoprotector, reduce permeabilitatea capilară și îmbunătățește acuitatea vizuală. Este recomandat pentru probleme ale pielii, urticarie, acne, psoriazis, eczeme, infecții și inflamații digestive, respiratorii și articulare, dureri de spate și gât, bursită, artrită, cistite, prostatite și afecțiuni urogenitale. Susține sistemul cardiovascular, tonifică venele și reduce presiunea sângelui. Recomandat de asemenea pentru diabet, gută, retinopatie diabetică și fotofobie. Picăturile de care toată lumea vorbește, pentru că dau rezultate.